Make the ground shake. Am fost golan de mic, nu mi-a plăcut să fac nimic. Un ciorditor 100% vagabond de cartier. Mama îmi spunea să nu ajung așa, o ascultam, dar niciodată nu făceam cum vroia. Mama mea, singura persoană pe care o port în suflet. Ca pro icoană am fost rău cu ea, știu că nu mă ura. Și când totul mergea rău o ajutam. Chiar dacă nu mă mai privea, a continuat să mă iubească. Pentru că mama a înțeles că nimeni nu poate să mă oprească. Eu ciordit, am jepcărit, poate că și de asta multe rele nu m-au ocolit. Mă întreba de ce am făcut așa, atât de firesc. Și dacă ăsta este felul în care vreau să trăiesc. Știu că viața este grea și eu vreau să ajung sus. N-am să uit de unde plec, că n-am să știu unde am ajuns. Mama îmi spune mereu că sunt un șmecheraș. Mama îmi tot spune că sunt doar un borfaș. Toată lumea îmi spune să îmi bag mințile în cap, dar mie îmi place banul și nu am ce să fac. Mama îmi spune mereu că sunt un șmecheraș. Mama îmi tot spune că sunt doar un borfaș. Toată lumea îmi spune să îmi bag mințile în cap, dar mie îmi place banul și nu am ce să fac. Aveam aproape 5 ani când mama a divorțat. Ce înseamnă tată niciodată n-am aflat. Mama a făcut tot ce-a putut ca să-mi fie mie bine, dar eu ca un prost o supăram fără rost. Întotdeauna o să-mi amintesc ce a făcut. Dar acum când e greu îi dau bani, o ajut. Și-ar fi dorit probabil să ajung un doctoraj, deși ea mă iubește chiar dacă focaș. Așa mi-a plăcut să curgă banul grup, să am tot ce vreau și din ce în ce mai mult. Am ajuns să fac bani pentru că am fost nevoit. Nu am fost crescut în pub și nici nu aș fi vrut. Așa am învățat ce înseamnă să trăiesc. Am înțeles cum mama mea s-a chinuit să crezi. Mamă, iartă-mă, te rog, știu că ți-a fost greu. Știu, eu te iubesc mai presus de Dumnezeu. Mama îmi spune mereu că sunt un șmecheraș. Mama îmi tot spune că sunt doar un borfaș. Toată lumea îmi spune să îmi bag mințile în cap, dar mie îmi place banul și nu am ce să fac. Mama îmi spune mereu că sunt un șmecheraș. Mama îmi tot spune că sunt doar un borfaș. Toată lumea îmi spune să îmi bag mințile în cap, dar mie îmi place banul și nu am ce să fac. Mama n-a vrut niciodată să fiu Superman, dar nici ca eu să ajung șmecher în cartier. Mi-a spus întotdeauna să am grijă de mine, să merg la școală, să fiu băiat de treabă. Acum stau și mă gândesc, parcă îmi apare în față perioada când îmi croiam un drum în viață. Stăteam doar cu șmenarii, îmi plăcea tot ce făceau. Și ca un băiat deștept învățam să fac ce vreau. Îmi amintesc, mamă, cum lăcrima ingeam când ieșeam cu băieții pe stradă să fac un ban. Și mai văd, mamă, ochii aceia disperați când poliția a vrut să mă rupă de frați. După atâția ani mă uit la tine, ai niște fire albe, dar zâmbești ca înainte. Și cu toate că poate nu ți-a fost prea bine, știu că ai vrea ca fiul meu să fie la fel ca mine. Mama îmi spune mereu că sunt un șmecheraș. Mama îmi tot spune că sunt doar un borfaș. Toată lumea îmi spune să îmi bag mințile în cap, dar mie îmi place banul și nu am ce să fac. Mama îmi spune mereu că sunt un șmecheraș. Mama îmi tot spune că sunt doar un borfaș. Toată lumea îmi spune să îmi bag mințile în cap, dar mie îmi place banul și nu am ce să fac. Make the ground shake.